Emi, vreau să spun ceva. Și am gândit adesea. Mult. Poate de decenii. Mai întâi vreau să spun ceva. Și în ziua de azi, suntem deja în 2021, al treilea an de COVID, sau al doilea, suntem în 22, vine Crăciunul, vine anul nou, este Omicron. Cumva, parcă nimeni nu mai găsește bucurie să încadă într-un alt om sau să-l respecte. Parcă ne clanizăm tot. Dar eu vreau să spun aceasta, pentru că acest lucru se apătrund și în bisericile evanghelice, neoprotestantismul și sfânt. Deci, dacă făcotim așa, 2003, nici nu venisem la biserică, nici abia după un an, 2004, și avem 2003, avem 2020, dar putem socoti și 2013. Deci eu am supraviețuit cel puțin la două, dar pot spune trei tentative de suicid ceva. Și uite că sunt aici, în 2021. Ce vreau să zic altceva despre mine, acum să facă 11 ani când a murit mama, în 2022, și mi-am pus aici Heidegger. Și pentru că mi-am amintit, cumva tot timpul mi-am amintit de Heidegger, da? Am pus filmul din 2006, deci mama le-a văzut pe toate, uitat și la serialul Heidegger, o grămadă. O citit, după aia, eu când am fost copil, vedeam cartea pe la bibliotecile prietenilor, sau pe la fete, așa, dar niciodată n-am văzut să o citesc. Mi se părea că fata de pe copertă era o carte mare, seamănă pe un cu maică. În fine, și de fapt am observat că am dat pe pagina Wikipedia, English, al lui Johanna Spree, autoarea, și văd că autoarea seamănă mult cu maică-mea, serios, foarte, foarte mult. Și ar fi atat maică-mea dacă trăia în secolul XIX. Ea și-a scris operele, Johanna Spree, sau și le-a publicat, sau ce-a făcut, începând cu 1877, dar numai una, Hey Matlos, Two Stories for Children and for Those Who Love Children, ceea ce am totuși am scris eu în 2006-2007. După aia, în 1881, Heidi, până în 1998, Little Miss Grasshopper. Cred că povestiri, nu știu, romane, povestiri, că să fi... Heidi este roman și este... Deci, o să vorbesc despre Heidi, dar ce vreau să spun e că... Deci, știam în Calvin, știi, și așa m-am amintit. După aceea am vrut să menționez cartea într-unul din registrările anterioare. Și cum spuneam, vedeam cartea, știi? Apoi mi-am cumpărat-o când a fost mare, am citit-o și a fost grozav. Cred că încă mai avem, de n-am dat-o. Cred că mai avem undeva pe aici. Bine? Și ce vreau să spun este că, cum să zic, nu mai vreau să fiu Dostoievski. Nu știu cât de mult am eu să fiu Dostoievski. A fost vremuri când Dostoievski îmi vorbea foarte mult, însemna și acum înseamnă. Dar nu mai vreau să fiu scriitorul de succes, așa o să spun. Marele scriitor de succes care până moare scoate roman după roman. Deci asta ce trebuie să spun. Ce am scris, am scris. Ce e bun, e bun. Ce rămâne, rămâne. Fie că e canon, fie că e mama, fie că mă știu ce. Dar ce vreau să spun, poezii, să mă știu, chiar. Texte filozofico-filologice, teologice. Dar altceva vreau să spun. Vreau să trăiesc, vreau să experimentez, vreau să fiu, nu? Să fiu genul ăsta. Și nu să mai îmi bat capul și să vorbesc pe nivelul cititorilor și trebuie de asta, înțelegi? Să mă consider un scriitor. Vreau să le scriu, să le las
scrise, publicate, cum vor fi, pe internet sau pe carte, și atât. Și vreau să dau ceva cu femeia asta. Pentru că am ajuns să cred, după viață de citit, și asta nu de ieri de azi, că Johanna Spree este scriitorul național al Europei. Singura carte, probabil, serioasă. Dacă te uiți aici, ce titlu are, uite, Destoi Ovrico, în 82, după aia, Unchiul Titus, Vita Salazar, 83, după aia, Gritty Children, ăștia parcă sunt oamenii din Valea Somonului, după aia, Rico e în Vizeri, Veronica și alți pietri, ce cântă Sami cu păsări, Tony, micul ciopitor în lemn, și am fost ciopitor în lemn, Eric și Sally, parcă Sally Michael, Mazli, Corneli, Vinzi, A Story of the Swiss Alps, Moni the Goat Boy, Little Miss Grasshopper. No, oameni de felul ăsta, Johanna Spree și deceniul 8 al secolului 19 a fost un mare deceniu pentru cartea, pentru copii, a fost enorm de amici, a fost Johanna Spree, a fost Mark Twain cu Huckleberry Finn, o grămadă. Posibil și mica lui Stefana Petre al nostru, nu? Posibil și Petre Spirescu. Dar ce cu ediția a doua din basme, cele 36 de basme care le-a adunat și le-a repovestit, mai mult ce să spun. Deci, vreau să merg la risc. Tu știi ce fac bucătării de noroc? Pun pe o cifră, o culoare, 7 negru, pun tot. Pun de 7 ori, dacă nu merge, pleacă. Dar, deci eu vreau să-mi pun ce am făcut, să nu mai îmi bat capul. Bine, acum știi cum e, îmi zicea cineva că s-a lăsat de băut, dacă totuși a băut bere. Era un tip. Deci eu vreau să zic, dacă mai scriu o poezie, asta e cu totul altceva, dar nu mai vreau să-mi pun temă. Hai, trebuie să scriu, trebuie să scriu, trebuie să rup gura hatului, târgului, înțelegi? Vreau să merg... Vreau să am încredere în ce am scris, în personajele mele, ca să zic așa, cum tipa asta a avut încredere în Heidi. A scris Heidi și o grămadă de Heidi, totuși are o construcție, are o chestie și personaje, așa, cum aș zis, viața, poate, iar ăsta alte sunt niște povești, știi ce a scris. Mai mult ce să zic. Vreau să fiu om, nu scriitor. Atenție.